Salutare! Vorbim în acest tutorial despre cum îți poți amenaja aspectul pentru raportul de tip grid sau de tip pivot din, din rapoarte. Respectiv, să presupunem că nu vreau să văd această coloană, da? Drept pentru care avem aici un buton care îmi spune Save Layout, în care ce pot face? Pot scrie unul nou, un nume nou și salva ca un layout nou, sau pot suprascrie unele din existente. Hai să-i spunem că îl creăm pe nou. 2. Și cu butonul de alături putem încărca unul din layouturile salvate. Da? Dacă ne mutăm pe tabul de pivot, o să observați că aici se schimbă lista de layout-uri salvate. De exemplu, să spunem că scoatem de aici contract. Putem merge aici. O să-i spunem de la P pivot. Puteți să-i dați orice nume vreți ca să vă fie cât se poate de convenabil la găsirea lui. Și ce mai puteți face? Și atunci, în momentul în care veniți și luați și încărcați, se schimbă formatul și în mod automat el va încărca ultimul. Dacă aveți acest buton Auto Layout, îți va încărca întotdeauna ultimul layout ales pentru grid și pentru pivot. Da? Dacă îl debifați, atunci el va încărca raportul așa cum a fost prima dată definit și puteți încărca ulterior layoutul care vă convine pentru pivot și pentru grid. Mai aveți aici un buton în care spune Edit Layout, în care puteți vedea toate layouturile definite, cele pentru modelul grid, cele pentru pivot. Și ce puteți face? Odată puteți șterge un layout, dacă nu vă mai convine, sau îl puteți pur și simplu redenumi. Pardon. Am terminat întotdeauna, după ce scrieți, dar să dați un tab, că abia în momentul ăla valoarea este păstrată. Dacă ne uităm pe urmă la Load Layouts, o să vedem că acum avem un GINFIN 4. Spor la treabă!